Dacă mă iubești, nu plânge. Dacă ai cunoaște misterul nemărginit al cerului, unde trăiesc acum, cu orizonturi fără de sfârșit, cu lumina care pătrunde și cuprinde orice lucru, nu ai mai plânge dacă mă iubești. De acum sunt învăluit de farmecul lui Dumnezeu, în nesfârșita lui frumusețe. Cele de odinioară sunt atât de mici în comparație cu toate acestea. Mi-a rămas dragostea față de tine, o tandrețe atât de mare pe care tu nici nu ți-o poți imagina. Trăiesc o bucurie curată. În necazurile vieții, gândește-te la acest lăcaș unde vom fi împreună într-o zi, dincolo de moarte, săturați cu apa izvorului nesecat al bucuriei și al iubirii nesfârșite. Nu plânge dacă mă iubești cu adevărat.